Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem o persoană aici puțin vicleană, ascunsă, puțin geloasă. Este energia unui bărbat care se află într-o situație foarte complicată. Pe de altă parte, persoana aceasta se simte atrasă de tine, doar că fie nu are curajul să-ți spună, fie este vorba despre o persoană care este aici foarte geloasă. Da? Ce mai văd în unele cazuri, că avem aici pe cineva care fie mai este cu o altă femeie, fie este vorba despre o persoană care se uită prin mai multe direcții. Poate persoana aceasta ascunde ceva aici. Văd aici, de asemenea, o persoană foarte șireată, este o persoană inteligentă, dar o persoană în privința căreia este bine să acorzi o mai mare atenție. Pentru tine avem acest bărbat care are o influență foarte mare asupra ta în acest moment. Dacă ești bărbat, văd că te concentrezi foarte mult pe felul în care arăți, pe masculinitatea ta. Dacă ești femeie, uite, în acest moment te poți afla într-o energie ceva mai masculină. Văd pe cineva care suspină, cineva care se gândește foarte mult la o petrecere, la o întâlnire cu tine. Poate să fie și cineva căruia este dor de tine, dar simt eu aici niște regrete ale acestui bărbat. Poate tu suspini după această persoană, îți dorești să te întâlnești cu acest om. Pentru casa ta, văd aici o mare bucurie, un eveniment frumos care are loc, persoane care îți vin în vizită sau poate să însemne de asemenea aici și o petrecere la care mergi. Cartea aceasta poate să însemne și că îți vin niște persoane în vizită, vă bucurați împreună de ceva anume, poți să ai și o sărbătoare sau un eveniment în casa ta. O surpriză pe care o ai aici și care are legătură cu o reuniune. Deci te revezi cu cineva în casa ta. Mai poate să semne și că există aici ca un fel de reuniune de familie. Te revezi cu niște prieteni, cu niște oameni dragi. Și aici ai parte de o surpriză foarte mare care poate avea legătură cu o soluție care se găsește. Fie este vorba despre o soluție care ține de o problemă de sănătate, fie pentru unii are legătură cu a repara o relație, cu a repara ceva anume. Îți vine cineva în vizită, reparați ceva împreună, sunteți concentrați pe anumite lucruri. Văd pe cineva care îți poartă o dragoste aici de mult timp. Sau poate să fie o persoană din casa ta, din familia ta, care te respectă mult, care ține foarte mult la tine. În curând, o întâlnire romantică, văd, sau poate chiar să fie vorba despre o declarație de dragoste. Tot în curând, văd aici un sfat prețios pe care îl primești de la o persoană dragă ție. Unii puteți să intrați în contact cu un cuplu din jurul vostru. Să vedem ce spune această carte. Ok.
În curând văd o persoană aici puțin disperată, este o persoană cam instabilă din punct de vedere emoțional, dar mai poate să fie și cineva care își imaginează tot felul de lucruri. Poate să fie și o persoană care acum vine în viața ta, acum zboară din viața ta. Mai simt aici și o schimbare bruscă a persoanei iubite. Cineva care îți dă un mesaj aici și îți spune că îi pare rău în legătură cu ceva. Uite, o conversație foarte plăcută pe care o ai, dar poate să însemne și că într-o adunare de oameni poți să cunoști o nouă persoană. Acest om poate avea niște probleme în acest moment. Simt că trece prin niște schimbări și atunci este normal să fie mai agitat sau mai agitată. Iar unii puteți să aflați de un cuplu din jurul vostru care are niște probleme destul de mari. În viitor, niște secrete pe care le afli, niște discuții importante, discuții filozofice, discuții spirituale, toate astea se pot întâmpla undeva la o vreme de seară, dar ce mai văd aici este faptul că tu vei învăța ceva foarte bun pentru tine în viitorul apropiat. Citești ceva, studiezi ceva anume. Dar văd clar și niște vești care vin către tine. Hai să vedem ce sunt cu veștile. Niște vești aici cu dragoste de la o femeie. Poate să fie o femeie căsătorită sau poate să fie o femeie care are o responsabilitate, care are un proiect în desfășurare, dar în viitor aici ce mai văd eu este că vei avea o discuție cu cineva despre ideea de căsătorie, despre ideea de relație stabilă. Este o femeie care te îndrăgește sau este o femeie care vine către tine și uite, îți poate povesti despre niște probleme pe care le are în dragoste. Avem supărare, ghinion și serviciu. În viitor aici poate să fie vorba despre o persoană, deci femeia asta care, așa cum am zis, parcă are o supărare, fie la muncă, fie este o femeie care trece printr-un moment destul de ciudat și are nevoie de sfatul tău, are nevoie de ghidarea ta. Această persoană îți poate spune niște vorbe legate de un drum. Ce nu știi tu, o hotărâre importantă care s-a luat sau ceva ce tu nu știi legat de familia ta, legat de rudele tale, mai poate să însemne aici că tu nu știi ceva legat de o realizare pe care cineva o are. Se face pace sau s-a făcut pace undeva anume. O reușită, deci tu nu știi aici despre o reușită pe care cineva o are în jurul tău sau poate este vorba despre o reușită pe care tu nu o conștientizezi. Tu ești apreciat, ești iubit aici, dar tu nu știi despre acest aspect. Unii poate nu știți despre o sărbătoare, da? Despre o celebrare, despre o zi de naștere sau un eveniment care are loc undeva anume. Și e ceva legat de mulți bani. De mulți bani, de ideea de contract, colaborare. Poate pentru unii este vorba despre o cerere în căsătorie, despre care nu știți. Și aici poate avea legătură cu un prieten sau cu niște oameni din jur. Avem bărbatul și camera. Este
Este un bărbat matur. Eu cred că acest bărbat are parte de o bucurie și tu încă nu știi despre aceste lucruri. Poate are parte de o realizare și încă nu ți-a spus. Uite, este o persoană puțin falsă. O petrecere aici. Niște oameni care îi vin în vizită. Să vedem ce spune tarotul meu. Cineva care are parte de realizarea dorințelor, de o veste foarte bună, care fie ține de ceva care durează pe termen foarte lung, pentru unii are legătură cu o hotărâre care ține de o mutare, o relocare, sau poate avea legătură în alte cazuri și cu un contract care ține de zona străinătății. Dar este o bucurie foarte, foarte mare. Și are legătură cu o veste despre un final definitiv, dar este un final cu bucurie. Pe neașteptate, uite, te întâlnești cu cineva, poți să cunoști o nouă persoană, dar pe neașteptate văd eu că se găsește o soluție. Poți să te revezi cu o persoană despre care tu știai, poate că e în altă țară, că e în alt loc. Cumva tu știai aici foarte bine că nu ai cum să mai reiei legătura cu această persoană. Hai să vedem despre ce este vorba. Cineva care are niște așteptări. Uite, poate să însemne, uite, pe neașteptată, că poți să semnezi un contract care ține de bani. E ceva ce ai așteptat foarte mult. Pentru unii poate avea legătură și cu o problemă care ține fie de cineva din casa ta, fie este o problemă care ține de o casă, o instituție, ideea de familie, poate. Să vedem pe neașteptat. Un hoț. Pe neașteptate, uite, unii puteți să aveți o surpriză legată de o moștenire sau de niște bani pe care îi așteptați. Da? Atenție la un hoț, atenție la cineva care stă la pândă. Avem o femeie matură, o femeie tânără. Poate este vorba despre o discuție aici pe care o vei avea cu o prietenă sau cu o persoană dragă ție. Poate să fie și asta. Doar că văd oarecare falsitate. Ce o să te mire? Norii, poate o să te mire aici o ceartă sau o perioadă întunecată. De asemenea, poate vei rămâne surprins de faptul că cineva nu arată tot ceea ce știe. Poate să reprezinte chiar și o vreme întunecată pentru unii, la propriu. Avem o femeie tânără, cineva care studiază și o femeie foarte hotărâtă. Poate niște probleme pe care o persoană mai tânără le are, fie legate de studii, fie sunt probleme care pot ține aici, bineînțeles, și de o regulă care se impune. Uite, poate să fie și o problemă de sănătate a cuiva. Și ce o să te mire e că persoana aceasta speră un anumit lucru de foarte mult timp. Doar că e ca și cum s-ar lupta cu morile de vânt, e ca și cum s-ar lupta cu vremea și n-ai cum să te pui cu vremea. Cineva care este prins aici, da?
Văd un bărbat care este prins în ceva sau e blocat în ceva și îți poate da niște mesaje. Să vedem și oracolul ce spune. Flacără, geamănă, copil, uniune, relație serioasă. Uite, văd aici o persoană care dă dovadă de foarte multă sinceritate, niște discuții de la suflet la suflet, dar în unele cazuri simt eu că poate să fie vorba despre o nouă persoană care apare în viața ta, o nouă înțelegere pe care o faci cu o persoană, o colaborare nouă. Și uite, văd aici un rege de gheață, un bărbat mai rece, mai detașat, poate este un șef. Persoana aceasta, uite, își deschide sufletul așa deodată. Se bucură precum un copil. Se bucură precum un copil. Și din nou această idee de vacanță, da? Călătorie, distanță mare, ceva legat de străinătate mai poate să fie. Unii simt aici că puteți avea un succes foarte mare din punct de vedere profesional. Să vedem oracolul ce spune. Avem romantism, cuvinte dulci, o persoană puternică, o persoană care are foarte multe resurse interioare cât și exterioare și de asemenea această persoană care este puțin temătoare. Deci este o persoană sinceră, puternică, frumoasă și la vorbă și la fizic, dar poate să fie o persoană care are emoții atunci când se apropie de tine. Pentru unii mai văd un moment foarte emoționant aici. Și uite, e ceva ce se petrece ca prin magie aici, legat de bani, legat de valoare, stabilitate. E o transformare aici care, să știi că ține și de viața privată. Avem o lună de miere sau o după-amiază petrecută împreună cu cineva, un weekend petrecut împreună cu cineva. Cărțile spun că asta te-ar putea ajuta foarte mult. Să te relaxezi sau să-ți găsești dragostea sau să-ți refaci relația în care ești. Îngerii spun să-ți exprimi iubirea, să mergi și să faci acele gesturi romantice. Pentru cei singuri este despre a vă chema și sufletul pereche, prin rugăciune, prin afirmații. Și îngerii spun să faci efort, pentru că iubirea adevărată presupune să faci efort. Îngerii mai spun că se merită să aștepți o nouă iubire sau o nouă persoană în viața ta, pentru că această relație chiar poate duce către ceva serios. În unele cazuri simt aici o resetare într-o relație deja existentă, o transformare care, bineînțeles, ar putea, da, să meargă poate la un alt nivel, adică oficializarea relației, o logodnă, ceva. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.